facă gentuța. Trebuie să faci poze la toate vedetele de aici cu maimuța, cu Monica, prietena noastră. Plângeți copii la mămica să fotografiem Pe Monica. Pe Monica. Hai, dă-i drumul și fă-ți treaba, Jane. Și ne face poza imediat, noi o aducem la cadru, să o vadă telespectatorii. Hai să te văd, Jane, hai să te văd. Bă, poze, lasă porumbul. Hai, fotograful, unde e? Jean, vrea Roxana să facă poză cu maimuța. Roxana, te rog eu, coboară acolo. Te-am susținut tot concursul și acum nu mi-aduci și mie maimuțica. Coboară tu, te rog. Imediat coboară. Și e valabil și pentru cei care sunt aici la piscină, pentru copilași în special, dacă vreți să faceți poze cu maimuța. Cred că e gratis astăzi. Când a sărit... Cine, eu? Când a sărit Silvia, auziți că chiar e gratis. Am vrut să trimit pe Mazăre să o salveze. Help! Vă salvează salvămorul! Hai mă, pe poze! Eu vreau să fac poze cu maimuța de Horațiu, dar nu știu unde e. Horațiu gătește. Vreau să fac o poză, Mitoșelul, cu maimuța. Uite așa. Haide, hai, păi fă poză! Roxana, vezi să nu te muște. Pe mine m-a mușcat maimuța când eram mic, așa că aveți grijă. Hai mă! Fă-ne la toți aici, Jane, stai mă, Roxana, vino aici, Roxana, vino. Eu cred că o să sperie. Imediat. Pune maimuța pe Vancea. Auziți, nu mai țipați lângă maimuță că o speriați. Nu mai speriam, măi. Mitoșelul, du-te lângă Monica. Hai, Jane, hai! Vancea, ia-o în brațe. Roxana. Fii atent! Până și maimuța știe ce vrea, bravo! Da. Nu supărați, mă, maimuțica. Da. Hai, Jane, hai, uite. Măi, Monica, nu te-am adus să spargi silicoane, termină-te cu astea aici. Nu, că-s pe natural, stai liniștit. Mă bune? Aici. Hai. Hai că noi trebuie să scoatem pozele astea, să le vedem, da? Hai! Gata. Hai, Jane, dă-le la descărcat! Hai, dă la descărcat! Hai mă să mai facă câteva, lasă să mai facă. Uite aici Vancea, cu acoperă-te că domnișoara. faci umbră. Hai, bagă-te la poză cu maimuța aici. Care maimuță vrei? Cu maimuța mică sau cu maimuța mare, Jean? Da, stai să... Bun, îi las pe cei de acolo să facă poze cu maimuțica. Foarte drăguță maimuțica. Nu știu, Simona, dar să fac poză cu mine, deci nu știu care e maimuța. Faceți poze cu Roxana, cu Jean, cu cine vreți voi, dar acum vreau să le spun telespectatoarelor că am o sugestie